Salutare tuturor și bine v-am găsit la o nouă promovare. Promovarea aceasta vreau să-i ofer lui Gaming X Super. El postează videoclipuri cu Minecraft. Da, foarte mult Minecraft. Promovare, stați, credeam că scrie provocări. Da. Deci, văd că face Minecraft. Văd că face și niște vlogging. Dar văd că face foarte mult Minecraft. Prezentare jocuri. Nu știu. Văd că îi place Minecraft foarte mult. Da. Hai să ne abonăm la el. Mie îmi place ce face. Face o treabă bună. Da. Hai să-i vedem intro-ul. Da, intro-ul îl vedem. Atâta. Da, dar nu avem timp pentru asta.